Petru, capitolul 5, de la versetul 8. Fiți treji și vegheați, pentru că potrivnicul vostru, diavolul, dă târcoale ca un leu care răgnește și caută pe cine să înghită. Împotriviți-vă lui tari în credință, știind că și frații voștri în lume trec prin aceleași suferințe ca voi. Dumnezeul oricărui har, care v-a chemat în Hristos Iisus la slava sa veșnică, după ce veți suferi puțină vreme, vă va desăvârși, vă va întări și vă va da putere și vă va face neclintiți. A Lui să fie slava și puterea în vecii vecilor. Amin. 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 Dumnezeu să ne binecuvinteze. Suntem la ultima parte din această epistolă, epistola lui Petru. Și dacă ne aducem aminte, am început cu Romani, în care am văzut învățăturile credinței creștine. Este foarte important pentru o biserică să știe care sunt învățăturile credinței creștine. După aceea am avut 1 Timotei, unde am văzut învățăturile unei comunități creștine, cum este biserica. Cum trebuie să fie organizată după mintea și după inima lui Dumnezeu o biserică. După aceea am văzut din Ioan, Evanghelia lui Ioan, învățăturile despre persoana Domnului Iisus Hristos, pentru că până la urmă creștinii și biserica sunt pentru că Iisus, care este Dumnezeu și om în același timp, a venit pe acest pământ, s-a întrupat, a trăit o viață perfectă înaintea lui Dumnezeu și prin viața și moartea, învierea Lui, noi suntem binecuvântați cu viață veșnică și am văzut despre învățăturile despre persoana Domnului Iisus Hristos. Și din această epistolă, 1 Petru, am învățat învățăturile despre viața creștină. Care este viața creștină? Petru este un pic mai practic și în epistola lui asta a vrut să sublinieze. O să vedem chiar și în încheierea pe care a făcut-o acestei epistole, spune: v-am sfătuit și vreau să vă întăresc în această epistolă despre viața creștină. Acum, trebuie să fim conștienți de un lucru. Cuvântul suferință apare în fiecare capitol, cel puțin o dată, în această epistolă. Și se pare că din Noul Testament, jumătate de câte ori se folosește acest cuvânt suferință, jumătate din numărul acesta este în această epistolă. Și viața creștină, de fapt, asta, dacă e să facem o concluzie mică, înseamnă suferință, pentru că suntem, și asta este și tema și titlul acestei predici de astăzi, atenție, suntem în război. Și nu vorbesc doar de... M-am legat puțin și de împrejurarea asta nefericită care este în Ucraina, dar suntem într-un război. Am avut un război, nu vreau să intru în detalii, nu e treaba noastră să intrăm în detalii, dar doar să luăm așa câtva din ce se întâmplă în zilele noastre, în jurul nostru, și avem, spre exemplu, cu pandemia. A fost un război biologic. Nu vreau să intru mai mult în conspirații și în astea, nu este sensul acestui mesaj, dar a fost, să zicem, un război biologic, a apărut ceva, nimeni nu se aștepta, nimeni nu știe, din cei care suntem majoritari, așa, dar ca un război biologic. După aceea, acest război militar cu Ucraina, pe urmă suntem într-un război economic, prețurile au explodat așa cum explodează bombele, așa, un război economic. După aceea există și războiul acesta politic, corupția, care este peste tot, nu doar în România. Se pare că cel mai haios președinte al Americii este cel care l-am prins noi în timpurile acestea. Nu știe săracul unde e stânga, unde e dreapta. E foarte interesant. După aceea avem un război moral. Homosexualitatea aceasta care a năpădit în toate, să spunem așa, colțurile societății, chiar și cultural. Spre exemplu, poate ați auzit de faptul că franciza aceasta, Disney, a hotărât, a declarat directoarea acestei francize că va fi de azi încolo, în momentul în care a avut interviul, anul acesta a declarat că cel puțin 50% din personajele de desene animate
vor fi în mod evident prezentate ca fiind gay. Și a fost și foarte amendată foarte repede. Ei sunt cotați la bursă, această franciză este cotată la bursă și în 2-3 zile a pierdut 50 de miliarde de dolari la bursă, pentru că, într-adevăr, părinții au intrat în panică. Chiar dacă suntem într-o lume nebună, încă mai există conștiință și oamenii au reacționat. A căzut la bursă 50 de miliarde, măcar unul să-mi fi dat și mie. Așa. Sunt foarte mulți bani pentru orice companie, dar este un război din acesta moral, în care răutatea și imoralitatea vor să intre în viața noastră. Săptămânile acestea, în America, spre exemplu, așa cum e denumit, și mass media mai exagerează în titluri, masacrul din Texas, în care cineva a intrat și a omorât mai mulți copii și 2 adulți. Și la câteva zile, de curând, am citit în altă parte, în Statele Unite, cineva din mașină a deschis focul într-un loc, la o casă unde era o petrecere. Erau cel puțin 40 de oameni acolo și o femeie, nu știu, n-am citit în detaliu articolul, o femeie l-a împușcat pe acest om care era în mașină și scosese arma să omoare și l-a omorât, să zicem așa, a oprit un alt masacru. Deci trăim într-o lume în care se întâmplă lucruri foarte rele și suntem, de aceea și titlul acesta, atenție, suntem în război. Și o să vorbesc, pentru că suntem în Cuvântul lui Dumnezeu, despre un război spiritual, pentru că asta ne prezintă Petru în ceea ce am citit. Există un război spiritual în care trebuie să știm că suntem în armata câștigătoare. Asta vreau să știm de la început. Noi suntem în armata câștigătoare. Amin. La cruce, Hristos l-a învins pe Satan. Dar această victorie pe care a avut-o El la cruce, nu o trăim pe deplin nici astăzi, după 2000 de ani, pentru că pe deplin o vom trăi atunci când El va veni a doua oară și va instaura împărăția deplină, să zicem așa, 100%. Atunci ne vom bucura de această victorie și mi-am adus aminte de o întâmplare puțin ciudată, să zicem așa, nu știu dacă ați auzit, că după ce s-a terminat al doilea război mondial, la vreo 25-30 de ani, în una din insulele mai mici ale Japoniei, au fost găsiți niște oameni, erau niște soldați, care încă ei luptau pentru împăratul lor, la vreo 25 de ani. Au fost trimise mesaje în anii aceștia că războiul s-a terminat, s-a încheiat în favoarea dușmanilor, așa cum erau văzuți americanii, dar ei au crezut că e o minciună, vor să-i slăbească din atenția și din datoria pe care aveau ei de făcut. N-au crezut și au luptat, să zicem așa, și-au rămas pe poziții, că n-a avut de fapt cu cine să lupte, au rămas pe poziții vreo 25 de ani, până când într-o zi cineva a reușit să ajungă la ei și să le spună despre lucrul acesta. Ei au trăit 25 de ani aproape cu starea asta de război. Ei, cam așa suntem și noi, chiar dacă victoria a fost declarată, totuși sunt lupte până în ziua în care va veni Hristos să-și așeze în împărăția Lui. De aceea trebuie să vedem că lucrurile acestea sunt în continuare o chemare, de aceea Petru vorbește despre faptul că noi trebuie să fim, așa cum spune el în versetul 8, fiți cu băgare de seamă și vegheați, ca nu cumva să vă ia prin surprindere atacurile satanei, marele nostru dușman, care dă târcoale, urlă ca un leu flămând, gata să sfâșie prada. Și aici observăm care este atitudinea pe care trebuie să o avem noi. De atenție, de vigilență. La asta ne cheamă când spune fiți cu băgare de seamă și vegheați. Pentru cei care au carnet de conducere, ei pot să înțeleagă mult mai bine lucrul acesta. Atunci când te duci să te urci în mașină, în primul rând îți verifici documentele, dacă ai documentele cu tine, bineînțeles dacă ai cheia de la mașină, și după aceea când ajungi la mașină mai te uiți la roți, să nu fie desuflate, te uiți după ce ai pornit motorul să vezi martorii de acolo dacă ți indică că e vreo problemă, ceva, după aceea pleci. Bineînțeles, să presupune că ești odihnit și nebăut.
Da. Se presupune că ești nebăut și ești odihnit, da? Și după aceea, de-abia iarăși începe ca atenția asta să fie și mai folosită, atenția asta cu privire la tot ce înseamnă indicatoare, semafoare, agenți, mașini, pietoni, gropi. Gropi nu prea mai sunt, e un lucru bun, dar atenția asta pe care o are un șofer, de când se gândește că trebuie să meargă la mașină și până în locul unde trebuie să ajungă, trebuie să fie atitudinea noastră ca și creștini. Noi avem un scop, ne îndreptăm spre Împărăția lui Dumnezeu și avem niște principii pe care Dumnezeu le-a așezat în Biblie și atunci trebuie să mergem prin această lume, cu toate încercările, după aceste principii, până în ziua în care vom ajunge să ne bucurăm de plin de Împărăția lui Dumnezeu. În felul acesta să vedem atenția și, de fapt, atitudinea pe care o cere Petru de la noi ca și creștini, sau, dacă e pentru cine nu conduce și poate nu înțelege cât de important e, eu țin minte că până să iau carnet și până să conduc, stăteam în mașină așa, nu păsa de nimic, doar eram cu ochii pe geam, nici nu mă interesa ce se întâmplă în jurul meu. Dar pentru cei care nu înțeleg ce înseamnă atenția asta pe care trebuie să o aibă un șofer, să ne aducem aminte când erau prezentate mari personalități înconjurate de bodyguards. Și vedeai oamenii ăia care erau bine făcuți, cu ochelari de soare și stăteau și se uitau în jur să nu se întâmple ceva rău pentru cel pe care îl protejau. Cam așa trebuie să fim și noi, ca bodyguards aia, să fim foarte atenți. Chiar dacă lumea din jurul lor se bucură, sau mă rog, fiecare ce scandează, sau ce urmări, sau ce urmăresc fiecare dintre ei, ei totuși au ținta lor, au scopul lor și îl urmăresc indiferent de ce este în jurul lor. De asta trebuie să fim atenți, veghetori, așa cum am spus, cum este un bodyguard. Mi-am adus aminte și pentru cei care ați urmărit serialul ăsta Friends, Prietenii, și o chestie mai amuzantă, a intrat odată într-un magazin, unul din personajele principale, Constanța, a intrat acolo cu prietena lui și el, pentru că era bărbat, nu era interesat de ce se întâmplă în magazin, se uita pe lângă lucrurile care erau în magazin și l-a văzut pe bodyguard acolo, cum era înțepenit așa cu picioarele pe dușumea și stătea așa ca o statuie și s-a dus să vorbească cu el și i-a zis, zice, tu stai așa tot timpul? Zice, da, 8 ore cât am programul. Cum 8 ore stai așa în picioare? Eu n-aș putea. Bine, pentru asta sunt plătit, sunt bodyguard, eu trebuie să fiu atent. Zice, da, dar dacă ai sta pe un scaun, n-ai putea să faci același lucru. Aș putea să fac, dar cum să fac? Dacă așa sunt pus de patron, zice, da, dacă eu ți-aș aduce un scaun, pentru că prietena mea este nepoata patronului și eu pot să aranjez. Nu mai țin minte dacă el chiar a vorbit, nu cred că a vorbit cu nimeni, nici cu prietena lui, nici cu patronul și a adus nu doar un scaun simplu, ca un fel de balansoară din acela și l-a pus și i-a zis, e bine, da. Și la vreo 2-3 zile, prietena lui îl anunță pe Constanța că magazinul a fost jefuit, bodyguardul a dormit în șezlongul pe care l-a adus el acolo, în jilțul pe care l-a adus. Deci trebuie să fim atenți. Viața noastră de creștini cere lucrul ăsta, să fim atenți la lucrurile pe care o să vedem că le spune Petru aici. Și el vorbește în mod direct despre acțiunile lui Satan. Vorbește clar despre Satan, despre vrăjmașul care este foarte activ în ceea ce face și trebuie să fim în cunoștință de cauză în felul în care el acționează ca să știm ceea ce trebuie să facem noi ca și creștini. Nu o să vorbesc despre Satan, nici Biblia nu adâncește prea mult acesta ca și persoană, ci acțiunile lui. Vedem de la început din Geneza. Vine la primii oameni, Adam și Eva. Vedem după aceea și în cartea Iov despre el și sunt și alte cărți, inclusiv în Noul Testament. Până la sfârșit vedem și în Apocalipsa că este menționat și e menționat el și acțiunile pe care le are. Cineva spunea odată, un scriitor francez a scris o carte despre Satan, despre persoana lui și spunea că după ce a terminat cartea, era 12 sau 1 noaptea, i-a fost foarte foame și a coborât jos, avea lângă el acolo un mic restaurant, cum ar fi la noi, să zicem, o șaurmerie, i-a intrat acolo să mănânce ceva
și s-a pus la masă să mănânce și la un moment dat 3 bețivi au intrat și ei acolo în locul unde era el de mâncat și s-au oprit toți cu fața la el era acolo cu sandwich-ul în mână și cei 3 au început să uite unul la altul și au spus așa, n-au strigat, au spus, Satana! Când l-a văzut pe omul ăsta? Și el, săracul, zice, eu cred că atâta de mult m-am agitat cu cartea asta, încât că și eu am fost contaminat de treaba asta. Atunci nu o să intrăm în persoana acestui duh, un duh rău. Doar atât vreau să spun că, în primul rând, el nu este omniprezent. El nu este cum este Dumnezeu peste tot. Satan este un spirit rău, nu este omniprezent și nu e nici măcar omnipotent sau nici măcar egal cu Dumnezeu. Atunci, pentru că sunt religii care spun că există o putere a binelui și o putere a răului, ele sunt egale și se luptă și sperăm cu toții ca binele să învingă. Nu! Satan este un spirit rău care nu este omniprezent, nu are o putere mai mare decât Dumnezeu, dar îi este îngăduit să acționeze și este o taină pe care nu este subiectul acestei predici, dar trebuie să vedem că el are influență asupra nouă ca oameni. Da? Și așa cum spunea, spre exemplu, Sfântul Vasile cel Mare, diavolul nu te biruiește prin puterea lui, ci prin delăsarea ta. Asta ce înseamnă? Că el se folosește de slăbiciunile noastre ca să putem să facem lucruri care nu sunt bine nici pentru noi, nu sunt conforme nici cu Dumnezeu. Și mi-am adus aminte, tot așa un pic mai amuzant, de un film românesc, BD, seria aceea cu BD, așa, și la un moment dat, personajele acestea 3 principale erau în pușcărie și se făcea așa ca o examinare de psihologul de acolo, psihiatru ce era, să vadă dacă s-au reabilitat. Și le-a pus întrebarea, ce facem noi dacă găsim un portofel pe stradă? Și fiecare dădea câte un răspuns și conform cu răspunsul, mă rog, considera dacă a fost reabilitat sau nu. Și unul a spus că dacă găsim un portofel, împărțim banii cu prietenii, bineînțeles că l-a căzut de la probă. După aceea cineva a vrut să fie mai religios și a zis, îi mulțumim lui Dumnezeu că am avut noroc să găsim banii aceștia și ne bucurăm de ei. Și în sfârșit cineva spune că anunțăm miliția ca să poată să rezolve problema. Și a fost acceptat ca reabilitat și s-a bucurat. Deci, încă o dată, Satan folosește slăbiciunile care sunt în noi. Asta trebuie să știm și atunci trebuie să cunoaștem care sunt slăbiciunile noastre. Dacă știm unde suntem mai slabi, atunci ar trebui să le luăm niște măsuri de precauție, nu? Spre exemplu, am slăbiciunea de a bârfi. Când încep oamenii din jur să zică și de ăla și de ăla, îmi vine și mie să deschid gura și să zic despre asta. Atunci dacă știu că am slăbiciunea asta, nu mă pun împreună cu ei. Când îi aud că încep să bârfească, îmi găsesc de lucru, mă scuz cu ceva și plec de acolo. Acum, că ești în familie, că ești la servici sau între vecini, rude și astea, dacă știi că ai slăbiciunea asta, fugi de acolo. Nu rămâi într-o situație în care pentru tine e foarte greu să te abții de la niște lucruri care nu sunt ok. El spune aici, Petru spune că el dă târcoare. Satan dă târcoare, adică vrea să ne tulbure. Da? Cum e cineva care stă tot timpul de capul tău. Te tulbură. Chiar că nu-ți face ceva rău, dar stă tot timpul de capul tău și te enervează, te tulbură și după aceea nu mai ai nici cuvintele care trebuiesc, nici atitudinea care trebuie și asta face Satan. Vrea să tulbure viața noastră. Și o să dau o aplicație simplă ca să vedeți legat de măsura aceasta de precauție și să nu te lași tulburat de anumite lucruri. Un lucru foarte interesant, cel care a înființat Facebook-ul, Mark Zuckerberg ăsta, a fost intervievat la un moment dat și a spus, domnule, dumneata, când vii la interviu, mereu apari cu același tricou. Nu mai știu ce culoare avea. Să zice că era albastru. Mereu ești cu tricoul ăsta. Nu te înțeleg la banii care îi ai, mereu vin același tricou. Și zice, păi, nu e nimic mai simplu. Eu când îmi cumpăr, nu îmi cumpăr un tricou, îmi cumpăr mai multe. Și când le cumpăr de aceeași culoare. Păi de ce? Pentru ca să nu pierd timpul gândindu-mă cu ce culoare să mă îmbrac.
Că pierd timpul. Sunt multe lucruri mai importante de făcut. Și atunci el știe că timpul pentru el e foarte prețios, are multe lucruri de rezolvat și atunci a găsit o soluție la problema asta. Când mă îmbrac, îmi cumpăr lucrurile câte îmi iau, nu contează, 20 de costume, aceeași culoare, l-am luat curat, îmi îmbrac, că l-am la spălat, asta e. Înțelegeți? Deci, ca să vedem oameni care își dau seama de slăbiciunile care pot apărea în viața lor și iau o măsură de precauție ca să nu se tulbure și să aibă o zi proastă, că nu știu, că nu am luat pe la albastru, am luat pe la verde și nu o să meargă bine. Și așa mai departe. E un lucru simplu, dar sper ca fiecare dintre noi să vedem în viața noastră cum este mai bine aplicat. La fel spune că răcnește sau ne ispitește. Satan este cel care vrea să ne ispitească și face ca, într-adevăr, să ne dorim, spre exemplu, lucrurile pe care le vedem în jurul nostru. Da, cineva, nu știu, ce poate să aibă, lucruri legate, nu știu, de îmbrăcăminte, bunuri mai deosebite, o mașină, o casă, poate o situație mai bună și suntem ispitiți și de multe ori când ne dorim lucruri care nu le avem, suntem la un moment dat tentați și să facem lucruri care nu sunt ok, să avem aceste, ce vedem în jurul nostru. Și este foarte important în lumea aceasta în care, spre exemplu, partea asta, cel puțin sexuală, nu? Să poți să te duci, să ai o viață extraconjugală și nu e nicio problemă. Toată lumea face lucrul ăsta, fă și tu. Sau viciile care sunt în lume, da? Dar ceea ce spune el mai departe, nu numai că ne tulbură, că ne ispitește, dar vrea să ne piardă. Ăsta este un lucru care chiar și Domnul Iisus a vorbit cu Petru, că vorbim despre această epistolă. Domnul Iisus a vorbit cu Petru și a și spus: Satan vrea să vă ceară, dar eu m-am rugat pentru tine. Petru știa din gura Domnului Iisus Hristos că Satan este cel care, într-adevăr, vrea să facă ca să ne tulbure, să ne ispitească și să ne lepădăm. Și el, săracul, a avut experiența aceasta ciudată în care s-a lepădat de Domnul Iisus și Domnul Iisus îi mărturisește că se roagă pentru el și pentru toți cei care sunt ai lui, ca într-adevăr să fie păstrați. Este, chiar și dacă ne uităm că este această metaforă cu leul, Satan este prezentat aici ca un leu. Dacă ați văzut din emisiunea acestea care arată ce se întâmplă, cum vânează leii, leii în general stau la pândă fără să fie văzuți și interesul lor primordial este să vadă care din turma pe care el o are în față, care este mai slab. El nu se duce la cel mai puternic. Își face viața mai ușoară, cum ar trebui și noi să ne facem viața mai ușoară. Noi de multe ori nu suntem înțelepți cum e leu, ne facem viața grea și atunci îl caută, fie că e un pui care e mai ușor de prins, fie că este un adult, dar care are o problemă de sănătate, e șchiop sau nu poate să fie în deplinătatea forțelor și e mai ușor pentru el. La fel trebuie să știm și pentru noi, că el vrea, în primul rând, să atace pe cei care sunt mai slabi și pe cei care au probleme. Și atunci când avem probleme, trebuie să fim siguri că se poate întâmpla ceva mai rău. Și un lucru pe care el îl face, leul, este ca să-l izoleze de turbă. Ca să nu stea ascuns și să fie protejat de turbă. Și de multe ori asta trebuie să știm și noi ca și creștini, în primul rând. Indiferent de ce situații dificile avem, să căutăm să fim în părtășie cu cineva, să nu fim singuri. Să nu ne izolăm, indiferent ce experiență avem, așa, să găsim o persoană matură cu care să fim în părtășie și să fim împreună, ca să putem să luptăm împreună în probleme prin care trecem și experiențele mai dificile pe care le avem fiecare dintre noi. De aceea trebuie să fim atenți la lucrul acesta, să nu ne izolăm, fie din mândrie, chiar mi-am lăsat aminte de Naaman, din Vechiul Testament, acel general care venise cu o boală foarte grea pe atunci, lepra, și este interesant că el, când a venit la proroc să fie vindecat, prorocul i-a cerut să se dezbrace și să intre într-un râu ca să fie vindecat. Atunci, dacă el avea petele acestea pe corp,
Orice om. Și eu, dacă aș avea, aș încerca să le ascund. Chiar dacă e vară, mi-aș lua o cămașă cu mânecă lungă. Mi-aș lua, nu știu, ceva care să ascund. Și el se ascundea sub hainele pe care le avea de cei din jur, cu boala aceasta, dar el a fost pus să se expună, să vadă, toți cei care au venit cu el au văzut boala pe care o avea și asta l-a expus. Poate că mândria lui cu siguranță a fost, să spunem așa, mândria lui a trebuit să o pună deoparte și să se expună celor din jur. Un alt mod prin care noi putem să ne izolăm e autocompătimirea. Ce să fac, așa sunt eu, nimeni nu trece până ce trec eu, asta e cu mine și mă izolez. Mă complac, autocompătimirea iarăși e un mod periculos în care noi putem să ne izolăm și să fim mai ușor de răpuși. Nu este foarte ușor nici să ai părtășie cu cineva care să te accepte că ai situații dificile în viață, dar asta trebuie să știm că urmărește Satan. El vrea să le destabilizeze și atunci când ne izolăm, suntem o pradă ușoară deznădejdii, în primul rând. De aceea să fim atenți la aceste lucruri și să fim conștienți de ele. La un moment dat, așa cum spune și el, în mod direct, Satan este cel care poate să ne ispitească și, cum spunea odată un călugăr, spunea că dacă ești într-un oraș, poți să fii ispitit dacă ești bărbat printr-o femeie, poți să fii ispitit dacă, cum sunt acum tinerii cu gadgeturile astea, să ai telefonul nu știu care și așa mai departe. Sunt multe lucruri care sunt în jurul tău și te ispitești. Dar dacă ești singur în pustiu, Satan vine direct la tine, se prezintă direct la tine. Sau cum spunea în Sfinții Părinți, spune că în fiecare patimă este cât un demon. Deci să fim conștienți că lucrurile acestea se întâmplă și să ne aducem aminte chiar de ispitirile Domnului Iisus Hristos. Și o să menționez cele trei lucruri de acolo, când El a fost ispitit după 40 de ani, nu a mâncat și Satan a venit să-L ispitească, să transforme pietrele în pâini. Și bineînțeles că Domnul Iisus n-a acceptat lucrul acesta și ca principiu pentru noi, atunci când suntem în strâmtorare, uneori suntem ispitiți să facem orice să avem lucrul pe care ne-l dorim, de care avem nevoie. Trebuie să avem încredere în Dumnezeu atunci când sunt lipsuri foarte mari și cred că fiecare dintre noi am experimentat în viața noastră momente dificile din punct de vedere material, să putem să rămânem cu aceleași principii pe care le avem cu Dumnezeu și El ne va binecuvânta. După aceea l-a ispitit să se arunce de pe templu, cu alte cuvinte, cere lui Dumnezeu orice, pentru că El o să-ți dea, și noi suntem ispitiți cu lucrul acesta când ne rugăm și nu răspunde Dumnezeu când vrem și cum vrem, suntem ispitiți la lucrul acesta, nu te mai ruga, n-are sens să te mai rogi, sau nu te iubește Dumnezeu pentru că nu-ți dă răspunsul pe care tu îl dorești. Suntem ispitiți să-i cerem lui Dumnezeu orice, pentru că El, să zicem, e obligat să facă pentru noi. Sau o ultimă ispită, închinarea pe care a cerut-o Satan, Domnul Iisus, îți dau toate bogățiile acestei lumi, închine-te înaintea mea. Și noi uneori suntem ispitiți să renunțăm la principiile noastre, să luăm principiile acestei lumi și să uităm că Dumnezeu este Cel care ne binecuvintează. Încă o dată să nu uităm că Satan are modul acesta de a veni în viața noastră, de a ne tulbura. Și este interesant că Petru spune: împotriviți-vă lui tari în credință. Eu de câte ori citesc partea asta, mă cam opresc așa în loc și mă gândesc: Doamne, dacă El este un duh care este cu mult peste ceea ce sunt eu, cum să mă împotrivesc Lui? Da? Pot să am grijă de mine, care sunt slăbiciunile mele, pot să am grijă să nu mă alături unor oameni care fac lucruri rele și să nu fiu și eu ispitit să cad în aceleași chestii pe care le fac ei. Cum să fac să mă împotrivesc Lui? Aici Petru nu ne spune, dar să ne aducem aminte, cuvântul lui Dumnezeu este vast, și să ne aducem aminte de ceea ce spune Pavel în Efeseni.
ca să putem să ne împotrivim lui Satan, să învățăm de la Pavel ceea ce scrie în Efeseni 6, când spune stați gata, dar având mijlocul încins cu adevărul. Deci, un mijloc prin care noi putem cu adevărat să ne împotrivim lui Satan este să ținem de adevăr. Să vedem că adevărul este foarte important în viața noastră, să spunem așa, ca un ingredient important în rețeta noastră ca și creștini și să ne aducem aminte chiar de Domnul Iisus Hristos atunci când a fost judecat de Pilat. Pilat a întrebat ce este adevărul. Și de acolo să observăm niște lucruri ca să vedem cum se aplică și în viața noastră. Pentru Pilat ce era adevărul? Adevărul era următorul. Eu sunt conducătorul roman, guvernatorul acestei regiuni. Cei care au venit și te-au adus în fața mea sunt preoții, care sunt și ei lideri. Eu sunt un lider, preoții sunt lideri și tu oricine ai fi, n-ai nicio putere aici. Noi decidem pentru tine. Adevărul este că nouă trebuie să ne meargă bine. Și tu poți să pierzi, care e problema. Asta era pentru el adevărul. Soția lui a spus că Iisus este un om neprihănit să nu-i facă niciun rău. Chiar el a demonstrat, atunci când și-a trecut mâinile prin apă, că a înțeles că Iisus nu este vinovat. Dar adevărul care era pentru el? Adevărul că eu sunt puternic, ei sunt puternici care te-au dus la mine și adevărul e că noi decidem. Trebuie să știm că adevărul este Dumnezeu, este la Dumnezeu și situațiile dificile prin care le trecem să nu schimbe această atitudine față de adevăr pe care trebuie să o avem fiecare dintre noi. După aceea spune să fiți îmbrăcați cu platoșa neprihănirii. Da? Platoșa este cea care vine și apără pieptul, da? Și vorbește despre neprihănire, de faptul că a fi neprihănit înseamnă ca păcatele tale să fie iertate. Neprihănit nu înseamnă că nu ai niciun păcat, neprihănit înseamnă că păcatele tale sunt iertate și noi trebuie să știm că suntem apărați de sângele Domnului Iisus Hristos. El este neprihănirea noastră. Amin. Și de fiecare dată când noi păcătuim și vin gânduri în mintea noastră și în sufletul nostru că nu mai ești iubit de Dumnezeu, nu ești acceptat de Dumnezeu, nu ești bun ca și creștin, să avem această platoșă, să ne împotrivim lui Satan, să spunem Hristos este neprihănirea mea. Hristos este Cel care mă apără și este Cel care a murit pentru mine. Și în felul acesta ne împotrivim lui Satan, având credință în ceea ce a făcut Hristos la cruce. Mai departe vorbește despre faptul că trebuie să fim încălțați cu sandalele acestea, cum erau atunci, cu râvna Evangheliei Păcii. Un creștin care are credința aceasta că este mântuit prin Domnul Iisus Hristos, care iubește adevărul și care mărturisește mântuirea care a primit-o prin Hristos, se împotrivește lui Satan. Un om care se preocupă cu lucrurile acestea, un creștin care se preocupă cu mărturisirea Evangheliei, el este păzit prin ceea ce face de atacurile celui rău. În felul acesta putem să ne împotrivim lui Satan prin mărturisirea pe care o facem celor din jurul nostru despre credința noastră și el spune mai departe să avem și scutul credinței ca să putem stinge săgețile arzătoare ale celui rău. De multe ori suntem ispitiți, nu? Și trebuie să știm, am mai spus-o și o repet, ispita nu este păcat. Domnul Iisus a fost ispitit și nu a păcătuit. Pentru că sunt creștini care atunci când le vine un gând rău în minte, sunt atât de tulburați că zic că deja am păcătuit, sunt un om nenorocit înaintea lui Dumnezeu. Nu. Când îți vine în minte un lucru rău, asta este ispită. Păcat este atunci când accepți că acest gând care ți-a venit să-l pui în practică și îți faci un plan. Atunci o să mă duc lui șeful și o să-l mint că am făcut nu știu ce, dar eu n-am făcut nimic. Da? Deci când deja mi-am făcut planul pentru gândul acesta rău care l-am avut, atunci am păcătuit. Deci ispita, în primul rând, nu este păcat și atunci să fim apărați. Când sunt momente dificile în viața noastră, se întâmplă nu doar unul sau două lucruri să vină, de multe ori și 5-6 vin în același timp, probleme și necazuri și atunci suntem dărâmați. Nu. Să avem acest scut al credinței, să știm să ne protejăm și să ne împotrivim celui rău. Dumnezeu să ne dea fiecăruia această
înțelepciune, așa cum spun, spre exemplu, cei din sport la Olimpiadă, spune așa, au o deviză: ai învins, continuă. Ai pierdut, continuă. Asta e deviza sportivă. Asta trebuie să fie și deviza noastră a creștinilor, pentru că un psalm spune că de 6 ori am căzut, de 7 ori m-am ridicat. De multe ori Satan caută să profite și de faptul că am greșit și spune: ce să mai, cu tine nu se mai face nimic. Sau ce să mai fac? Am mai încercat și altă dată și n-am reușit. Da? Nu. De fiecare dată noi trebuie să știm că dacă am învins, trebuie să continuăm să fim legați de principiile lui Dumnezeu și dacă am păcătuit, să ne mărturisim păcatul și să ne ridicăm și să mergem în continuare cu Dumnezeu. Și în ultimul rând spune: luați și coiful mântuirii. De multe ori noi suntem atacați la nivelul acesta mental de păcatele pe care le facem și mintea noastră e tulburată, chiar și creștinii între ei mai au argumentul acesta: se pierde mântuirea, nu se pierde mântuirea. Și cineva a venit și a zis, zice: frate, eu nu știu dacă am fost vreodată creștin sau dacă mai sunt creștin, pentru că am păcătuit și nu e prima dată când am păcătuit. Și atunci i-am spus: zic, băi, de câte ori vorbesc cu oamenii, pe unde mă duc, unde am treabă de rezolvat, nu-i văd pe niciunul că se închisesc de mântuirea lor. Faptul că ești preocupat de mântuirea ta înseamnă că ai. Că dacă n-ai avea, n-ai ce să pierzi. Da? Și atunci chiar zbaterea și lupta ta arată că o ai. Și te îngrijorează că nu ești la nivelul la care ar trebui să fii. Da? Și atunci, de multe ori, mintea noastră e tulburată, de aceea spune de coiful acesta să ne protejăm mintea noastră, să știm că mâna lui Dumnezeu, așa cum spune Domnul Iisus Hristos, din mâna mea nu vă poate smulge nimeni, din mâna Tatălui care este mai mare decât toți, nu vă poate smulge. Siguranța noastră, a mântuirii noastre, e în Dumnezeu, nu este în noi. Și asta este un lucru și el încheie, Pavel, și spune despre sabia Duhului Cuvântul lui Dumnezeu. În Cuvântul lui Dumnezeu putem să găsim ceea ce avem nevoie în diferitele situații în care suntem. De multe ori citim Biblia și poate n-am înțeles mare lucru, dar după un timp ne aducem aminte de un verset și lucrul ăla te mângâie, lucrul ăla te îmbărbătează. Și atunci Cuvântul lui Dumnezeu este cel care, prin el putem să ne împotrivim, așa cum a făcut și Domnul Iisus când a fost ispitit în pustiu, prin Cuvântul lui Dumnezeu i-a răspuns lui Satan și l-a biruit. De aceea Dumnezeu să ne dea această înțelepciune, să știm cum să ne împotrivim lui Satan. Și ultimul lucru care îl spune Pavel, rugăciunea. Faceți în toată vremea prin Duhul tot felul de rugăciuni și cereri. Tot felul de rugăciuni. Adică rugați-vă pentru orice problemă. Și asta este un mod în care ne împotrivim lui Satan, prin rugăciunile pe care noi le facem împreună cu cei care sunt în jurul nostru și sunt alături de noi. De aceea Dumnezeu să ne dea această binecuvântare, să vedem că noi putem să ne împotrivim și avem cu ce să ne împotrivim lui Satan, dar spre sfârșit Petru vorbește nu doar de acțiunile pe care le face Satan împotriva noastră, dar și acțiunile pe care Dumnezeu le face pentru noi. Pentru că El spune: după ce veți fi suferit puțină vreme, Dumnezeul nostru, care este plin de îndurare prin Hristos, vă va da slava sa veșnică. El va veni personal să vă ia acolo sus și să vă așeze definitiv la locul ce vi se cuvine, făcându-vă mai puternici ca oricând. Ceea ce vrea să spună Petru aici, ceea ce face Dumnezeu prin suferințele prin care noi trecem, El are un scop prin suferința aceasta, să ne facă asemenea chipului Domnului Iisus Hristos. Și să nu uităm că nu e ceva nou în istoria răscumpărării. Când Dumnezeu l-a făcut pe Adam, ce intenție a avut? Să-l facem pe om după chipul și asemănarea noastră. Numai că Satan a venit și a distrus lucrarea lui Dumnezeu și acum Dumnezeu, prin Iisus Hristos, vrea să facă la fel pe creștini, după chipul și asemănarea Fiului Său, pe care noi îl cunoaștem că este mărturisit de Evanghelie. Deci Dumnezeu are, așa cum Domnul Iisus a trecut prin multă suferință și prin lucrurile acestea s-a arătat toată, să spunem așa, lucrarea pe care a făcut-o Dumnezeu în viața Lui, și pentru noi este același lucru. Prin suferință Dumnezeu vrea ca să facă caracterul nostru să se asemene cu Domnul Iisus Hristos.
Și în încheiere spune, a Lui să fie toată puterea peste toate lucrurile în veci de veci. Deci, recunoștința aceasta trebuie să-i aducem lui Dumnezeu. Încă o dată este o epistolă care vorbește mult despre suferința pe care o avem fiecare dintre noi. Suntem într-un război, dar trebuie să știm că războiul acesta este câștigat de Iisus la cruce și că ne vom bucura de această victorie la cruce atunci când El se va reîntoarce pe pământ. Până atunci Dumnezeu să ne dea biruință, să ne ajute prin cuvintele pe care le-am citit prin Petru, să vedem cum ne putem păzi de Satan și cum putem să ne și împotrivim lui Satan și El să ne dea harul lui. Amin. Amin.